Vaidoc și ne aduce cântece de altă dată din repertoriul lui Gabi Luncă. Așadar, doamnelor și domnilor, încheiem seara cu familia extraordinară Brăduța și Ninel Stângaciu, aici pe scena festivalului Zavaidoc. Bună seara, vă spunem și noi! Bine v-am găsit! Este o onoare și o mare bucurie pentru noi să fim alături de dumneavoastră. Pentru aceasta trebuie să mulțumim organizatorilor acestui minunat festival și vă dedicăm prima melodie din această seară. Mai micuță din Pitești, ieri spuneai că mă iubești, măi neicuță, dacă te ții de cuvânt, asculta cum faceți cânt, măi neicuță, îi zic una dată, de la inimioară, de la inimioară, măi neicuță, eu cânt mai rare, tu bei un pahar, tu bei un pahar, măi neicuță, a regretatei doamne Gabi Luncă, dă mamă cu biciul în mine. Asta mi se potrivește și mie, vă spun sincer.
n-am ascultat de tine, draga neni. Of, de tine dacă ascultam, mamă, ce fericită eram. Toată lumea îi spune să nu se joace ca mine, că eu m-am jucat cu focul. Și mireasă chiar norocul. M-am jucat cu dragostea, mamă, și mi-am pierdut liniștea. Mamă, nu doresc la nimeni. Mulțumesc din suflet. Și altceva mai vesel pentru dumneavoastră, să avem chef de viață.